Știi câte microorganisme există într-o lingură de pământ sănătos? Peste 6 miliarde de microorganisme există într-o lingură de pământ sănătos. Cum aș putea să previn un efect de domino negativ? Da? Ce înseamnă pentru tine, da, a avea un plan? Da? Ce este local? Ce este regional? Ce este național? De unde știu eu să mă duc? Ce înseamnă? Poate negativ, poate pozitiv. Mă interesează de unde vin resursele mele? Sunt conștient ce mănânc? Îmi pun întrebări sau mă uit la mâncare ca ceva nelimitat? Vă asigur și vă spun clar că nimic nu este nelimitat pe acest pământ. Totul se poate termina. În schimb, nu se poate termina o stare de bine, o interacțiune, un ajutor, o informare. Da? Și atunci să trăiesc conștient ceea ce mănânc sau planul meu de cumpărături, ca nu cumva să mă duc într-un efect de domino negativ. Și atunci mă interesează ce consum, de unde vine, sunt conștient. Cum aș putea să țin această lingură de pământ sănătos cu peste 6 miliarde de microorganisme sănătoase în ea? Prin preocupare, să mă intereseze, să știu de unde vine, ce înseamnă local, ce înseamnă regional, de unde îmi vine resursa și cum aș putea să fac mai puțin deșeu alimentar. Prin preocupare. Mă interesează.